Dragi suceveni, vin cu două vești care privesc aeroportul internațional Ștefan cel Mare. Am început procedurile pentru modernizarea sistemului de aterizare instrumental ILS, iar mai multe firme s-au înscris deja la licitația organizată de Consiliul Județean Suceava. Sumele necesare sunt asigurate în buget, iar în câteva luni vom avea instalat un nou sistem ILS, de cea mai înaltă categorie de performanță, CAT 3. Asta înseamnă aterizări sigure, chiar și în condiții de vizibilitate redusă, cu ceață densă. Vom deveni al doilea aeroport din România cu un astfel de sistem. Și a doua veste bună. Astăzi am semnat contractul pentru elaborarea studiului de fezabilitate pentru cea mai amplă modernizare de până acum a aeroportului Ștefan cel Mare. Durata contractului este de 6 luni de zile și ne propunem ca la final să avem o soluție clară pentru un proiect de modernizare a aeroportului, pentru o parcare mai mare și mai accesibilă, circuite funcționale și un aeroport modern. Așa cum am promis și în campanie, aeroportul Suceava este o prioritate pentru noua administrație. Împreună cu echipa de la Consiliul Județean vom căuta și vom găsi finanțarea pentru ca cetățenii județului Suceava să beneficieze la sfârșitul acestui mandat de un aeroport modern și dotat așa cum trebuie și mult mai atractiv pentru companiile aeriene. Să fim conectați în toată Europa, fără containere și pasageri înghesuiți sau ținuți cu orele în picioare. Doamne ajută!